De fapt, mulți ani în urmă, Aristotel a fost întrebat: ce îmbătrânește cel mai repede? Știți ce a răspuns el? Recunoștința. În continuare vrem să auzim o poezie despre recunoștință, despre mulțumire. De fapt, vreau să vă spun numai dumneavoastră. Cea care va spune poezia este autoarea capodoperei din fața noastră. Mila Vakulovski vine cu poezie despre recunoștință. Am onoarea să stau în fața acestui auditoriu mare. Știți că noi și corul, îi spunem Zărătania, Zărătania vine să plâng. Parcă aș vedea un cor de îngeri. Parcă ne-am vedea în cer. Tare ați fost frumoși. Și noi de acolo ne părem, ne ridicăm în sus. Cred că astăzi fiecare de noi am vrea să spunem ceva în adresa lui Dumnezeu. Fiecare, că avem pentru ce-i mulțumim. A fost un an greu, dar când ne uităm înaintea noastră, parcă ne-ar venea crede. Cineva a spus din Suroci, ce ascult atâta pâine? Moldovenii iubesc pâinea. O fac frumoasă, dar și o mănânc de bine. Vreau și eu să-mi exprim o mulțumire față de ceala care ne dă toate. Îți aduc și mulțumire pentru harul minunat, pentru grija ta de tată, pentru toate ce ne-ai dat. Mulțumire ție, Doamne, pentru apă, pentru pâine, pentru sare din bucate, pentru azi și pentru mâine. Îți aduc și mulțumire, Doamne Tată, pentru viață. Că am putut ieși afară fiecare dimineață. Că am putut privi cu ochii și la stele, și la soare, și la floarea din câmpie, cu mireți din bătătoare. Îți aduce mulțumire pentru rodul din câmpie, pentru ploaia care cade, pentru acelul solie, am emoții, mă scuzați. Îți aduce mulțumire pentru picurii de rouă, pentru a ta credincioșie, pentru a noastră viață nouă. Mulțumim că ne-ai dat pace în a noastră țărișoară. Doamne, asta-i bunătatea-ți, ce-o vedem a câta oară, căci noi, în zbuciumul vieții, alergăm, ne ostenim și uităm, ori n-avem vreme să ne oprim, să-ți mulțumim. Astăzi ne-am oprit din goană și am făcut un mic popas. Și aici, în astă sală, cu tot poporul adunat, îți aduce mulțumire că ești Domn, ești minunat. Amin. Slăvit să fie Domnul! Amin? Slăvit să fie Domnul! Amin! Slăvit să fie Domnul! Amin! Cu adevărat este o seară și o părtășie foarte frumoasă în prezența lui Dumnezeu. Și în continuare, la acest moment, vrem să invităm, aici o să invit 4 păstori, adică cu mine 4. Pe fratele Alexandru, păstorul Bisericii de la Antonești, fratele Timcu Olaru din România și pe fratele Alexandru Goncearu din Ucraina. Și o să ne rugăm lui Dumnezeu cu o rugăciune specială. Vă rog ca să veniți încoace. Până să mai urcă ei aici, vreau încă o dată onorată asistență. Să vă rog să vă uitați aici în față. Uitați-vă în jos. La această scenă frumoasă. Și cu adevărat avem pentru cei mulțumim, într-un an atât de săcetos, într-un an greu. Și am spune așa, uitați-vă acolo, dacă peste noi oamenii din Republica Moldova mai răsare soarele și suntem binecuvântați de Dumnezeu cu pace,
cu liniște în casele, în căminile noastre, face și avem pentru ce să-i mulțumim lui Dumnezeu. Amin? Apoi uitați-vă, dacă avem aici cuvântul lui Dumnezeu și în mod slobod, liber, atâta libertate astăzi este să avem acest cuvânt, să-l știm, să-l cercetăm, să-l împlinim și să-l spunem și altora. Câțiva ani în urmă, dacă ne-ar fost spus cineva că în sala aceasta va fi o așa părtășie, să lăudăm pe Domnul, nu știu, nici eu nu știu dacă ar fi crezut. Dar asta e lucrarea lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Dacă roaba este plină cu fructe și legume, ce să mai spunem? Doamne, ce mare ești și binecuvântat în viețile noastre. Pâine pe masă. Și dacă mămăliguță mai avem pe mesele noastre, cu cine încălța, cu cine îmbrăca, doar să-i mulțumim, să-L lăudăm pe bunul Dumnezeu. Așa suntem în Republica Moldova. Asta e binecuvântarea Lui. Și pentru aceasta vrem și trebuie să-i mulțumim Domnului. Frați, eu vă rog să veniți în față. Da, 3 frați, a 4 o să mulțumim Domnului. Noi cu fratele Alexandru o să luăm pâinea în mâine și o să mulțumim Domnului pentru pâinea de toate zilele. Pâinea care avem în casele noastre, pe mesele noastre. Fratele Tincu a 3. Deci eu mă voi ruga primul, fratele Alexandru a 2, l-a luat tot microfonul în mână. Așa, fratele Tincu a 3-lea în limba noastră se va ruga și fratele Alexandru Goncearu se va ruga în limba, dacă poate în ucraineană îl rugăm, dacă nu, măcar în rusă. Dar oricum să se roage Domnului, să-i mulțumim, să-L slăbim. Noi luăm, frate Alexandru, dacă câte o pâine, câte un colac frumos, mai frumos nu știu dacă se mai poate, pentru care o să ne rugăm, o să mulțumim Domnului. Să ne rugăm Domnului. Tată bun din ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos îți mulțumim de bunătatea Ta față de noi. Mulțumim că avem în casele noastre, în viața noastră, încă pâinea de toate zilele, care vine din bunătatea și mila, grija Ta față de noi. Mulțumim de pacea care avem în țara, în Republica Moldova. Mulțumim de această zi minunată când venim în fața Ta și recunoaștem că pe toate le avem din mâna și binecuvântările Tale. Binecuvântă poporul, inimile noastre, ca să înțelegem cuvântul Tău, să-L trăim, să-L împlinim, să-Ți proslăvim, să-Ți onorăm numele Tău, Tată, Fiu și Duh Sfânt. Amin. Doamne, Tatăl nostru, Dumnezeul nostru, noi ne plecăm ca să-ți mulțumim, să ne închinăm și să lăudăm numele Tău cel Sfânt, pentru că Tu ne-ai iubit și Tu ne-ai purtat de grijă și anul acesta. Tu ne-ai binecuvântat din belșug și ne-ai dat mai mult decât noi merităm. Lăudăm numele Tău cel Sfânt, pentru că Tu ai adăugat binecuvântarea Ta la truda poporului Tău, Doamne, și ne-ai dat puterea de toate zilele. Lăudăm numele Tău cel Sfânt, pentru că Tu ești bun cu noi, Doamne, și vrem să spunem că Te iubim, vrem să spunem că suntem recunoscători pentru tot ce faci pentru noi, Doamne. Și Te rugăm ca Tu să-ți reverși harul Tău și binecuvântarea Ta asupra omului Ștefan Vodă, asupra celor care se trudesc și așteaptă binecuvântare din partea Ta. Doamne, Te rog să ne ajuți ca ori de câte ori frângem și mâncăm pâinea, să ne amintim de Tine, să ne amintim de Fiul Tău, care s-a frânt pentru noi ca să ne dăruiască viață. Lăudați și glorificați să fie numele Tatălui, Fiului și Duhului Sfânt. Amin. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, ne închinăm cu bucurie înaintea Ta și îți mulțumim în numele Domnului Iisus pentru că în fiecare dimineață îți împrești bunătățile Tale față de noi. Vedem toată roada aceasta sub ochii noștri pe care ai lăsat-o, Doamne, să ajungă în casele noastre, în hambarele credincioșilor. Și nu avem decât un cuvânt de recunoștință pentru că ești Dumnezeu mare și puternic. Pentru că te-ai îngrijit de toate nevoile noastre. Doamne, lăudați să-ți fie numele. Mulțumim pentru nouă zi de har pe care ai lăsat-o la dispoziția noastră. Împreună cu frații din raionul Ștefan Vodă să putem să aducem mulțumire și închinare. Să aducem slavă numelui Tău. Doamne, primește închinarea noastră. Ca o jertfă de bun miros am dorit din toată inima ca mărturia aceasta, Doamne, să conteze în tot județul acesta. Te rog din toată inima, binecuvintează, Doamne, adunările de pretutindeni, de Moldova, Doamne, de
Ucraina, din România. Trezește poporul moldovan, Doamne, pentru întoarcerea la Tine, Doamne, și fă să audă cuvântul Tău. Folosește în sensul acesta frații și surorile, Doamne, fă o mărturie vie, o mărturie sănătoasă în locul în care ai așezat. Mulțumim, Doamne, pentru că cuvântul Tău este adevărul, pentru că în cursul anilor ai trezit multe inimi prin cuvântul Tău. Te rugăm din toată inima să continui să mai trezești minți și inimi pentru Tine, Doamne. Mai naște fii și fiice pentru împărăția Ta. Doamne, am vrea din toată inima ca numărul de plin a celor care trebuie să intre în împărăție să se mărească. Adunările noastre am vrea să se lărgească. Prin Duhul Sfânt te rugăm să lucrezi cum știi mai bine. Dar fă, Doamne, să vedem minunile Tale cu ochii noștri. Mulțumim pentru cântare, pentru cuvânt, pentru părtășie, pentru relație. Doamne, pentru toate, fie lăudat numele Tău. Primește-ne, Doamne, înaintea Ta, cu mulțumire, cu recunoștință și fă să rămânem tot cursul anului recunoscători și mulțumitori pentru că meriți, Tată, prin Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Amin. Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Иакова, мы выражаем искреннюю благодарность за Твоего Сына Иисуса Христа и за вечное Твое Слово, за книгу Библию. И сегодня я выражаю искреннюю благодарность, что вместе с жителями этого замечательного города Штефанводы, в этом замечательном дворце мы можем прославить Твое имя за вечное Твое Слово, за Слово жизни, за Слово спасения. Мы благодарим Тебя, что в нашей благословенной стране Молдовы Ты даруешь свободу для проповеди Евангелия. Благослови, Господь, всех нас, чтобы Твое Слово, которое острее меча было острого, чтобы оно проникало в сердца и души людей, и чтобы это Слово несло спасение людям. Благодарим Тебя за книгу Библию. Аллилуйя! Слава Тебе за вечное Евангелие, наш Бог. Аминь. Amin. Amin. Ocupăm locurile scumpe. Frați și surori, dragi prieteni, și în continuare ne bucurăm și slăvim pe Domnul. Nu știu ce să spun. Bună seara sau bună ziua! Am o deosebită plăcere să fiu aici. Am ajuns pe un timp foarte scurt. Ieri surioara mea s-a căsătorit și am combinat două lucruri importante pentru mine. Seara de azi și ziua de ieri. Am ajuns ieri noapte, mâine plec dimineața înapoi. Necătând la orarul foarte încărcat, Dumnezeu a făcut așa ca să fiu aici. Și vreau să spun două lucruri importante de ce sunt aici. De fapt, trei. Unul, că avem pentru ce să-i mulțumim lui Dumnezeu. Cel mai important, cred. A doilea lucru. Vreau să vă simțiți bine aici. Să vă simțiți bine trupește, să vă odihniți, să vă simțiți bine sufletește, să... Poftim? Prezența Domnului. Da. Acuș. Să vă simțiți bine sufletește, să primiți plăcere din cântare. Din ce se întâmplă aici. Și cel mai important lucru, a treilea lucru. Mă interesează sufletele dumneavoastră. Am venit aici nu ca să vă distrez, nu vreau să vă dau ceva ce alții nu pot sau ce vă dau și alții. Mă interesează sufletele dumneavoastră. De asta sunt aici. Mă rog pe Dumnezeu, Dumnezeul nostru, al tuturor, să lucreze în viața dumneavoastră, în această seară și în viața noastră. Amin. Vă cânta o cântare care vă făcut acum ceva timp în urmă. Am legat trei cântări, una de naștere, una de suferințe și una de înviere a Domnului nostru Iisus Hristos. Se numește Popurii sau Suite. Emmanuel.
am colegul meu Igor, care a dirijat astăzi. Împreună am cântat în cor la Ștefăneagă. Am terminat colegiul ca dirijor de cor și în 2006 am plecat la conservatorul din Sankt Petersburg să-mi fac studiile la canto academic. Canto clasic. 2 ani de zile am activat în Teatrul Mihailovski din Sankt Petersburg și acum 4 ani lucrez în Teatrul Bolshoi din Moscova. Vreau să nu vă speriați. Clasica este o muzică foarte frumoasă. Cum o tractează alții și cum pun spectacole, asta e altceva. Vreau să spun cine sunt și ce a făcut Dumnezeu cu mine în câteva minute. La 19 ani, ecătând că am fost crescut într-o familie unde de mic am știut ce înseamnă credință în Dumnezeu, ce înseamnă teamă față de Dumnezeu, am ales altă cale, nu pe față. Fața era tot ok. Și am vrut să trăiesc viața mea așa cum eu închipui eu. Cum o vreau eu. Cum o vreau băieții și fetele tinere astăzi. Nu așa cum părinții noștri, poate îmbătrâniți, poate nu prea la modă, nu prea înțeleg care sunt tendințele secolului 21. Și timp de 3 ani de zile am umblat în țara îndepărtată de casă, departe de tatăl meu. Și mi-am venit în fire și am spus, mă întorc înapoi. Știu unde e casa mea, știu unde e locul meu. Țin minte momentul, eram în cămin la conservator, anul 1, și m-am dus în baie, am îngenunchiat și am ieșit, nu știu când, era dimineața, nu se pare. Și am spus, Doamne, dacă Tu nu mă ajuți, absolut nimic nu pot face. Am încercat toate variantele posibile. Și pe față, credeți-mă, e ok, că mă uit la dumneavoastră, sunteți toți ok. Pe față, toți suntem ok. Și am stat de vorbă foarte serios cu Dumnezeu. Am spus, Doamne, acum înțeleg ce înseamnă puterea Duhului Sfânt. Acum înțeleg ce înseamnă necesitate maximă de Tine. Așa momente am mai avut în viață de pocăință, de cercetare, de reînnoire a sentimentelor mele față de Dumnezeu, credinței mele față de Dumnezeu. Vreau să vă spun un lucru. Am promis lui Dumnezeu și mă rog Dumnezeu să-mi dea putere până la ultima mea respirație. Să trăiesc pentru El, pentru slava Lui. Credeți-mă, spun ce știu. Știu ce înseamnă slavă. Știu ce înseamnă că îmi faci un pic de bani. Știu ce înseamnă să stai la masă cu oameni mari. Nimic nu te încălzește în suflet și în Duhul dinăuntru. Nu omul nostru dinăuntru. Nimic. Niciun ban. Băieților, nici o fată. Fetelor, niciun făt frumos. Nimeni nu e în stare să ne umple Duhul nostru pustiu decât Dumnezeu. Și Dumnezeu mi-a dat o viață extraordinară. Nici nu m-am așteptat să am așa viață. El mi-a răsturnat toate ideile mele cu capul în jos. Tot ce mă așteptam eu de la viață, mi se părea că așa va fi bine. Dumnezeu a spus, nu, ai încredere în mine, vreau ceva pentru tine mare. Și nu mare în sensul lumii, să fii pe ecranul televizorului sau să fii un buzunar mai gros de bani. Nu în asta. Dumnezeu mi-a dat o familie extraordinară, o soție pe care nici nu mă gândeam să o am în viața mea. Este o binecuvântare. Un băiețel minunat, părinți minunați, frați, surori minunați, prieteni cunoscuți.
Știu că mulți dintre dumneavoastră aveți idee cine e Dumnezeu. Și aveți relații foarte serioase cu El. Știu că câțiva dintre dumneavoastră nu prea aveți habar cine este El pentru voi real în viața voastră. Vreau să vă spun, până nu este prea târziu, până mai aveți respirație, până aveți putere să mai mergeți încă singur, să ieșiți din sala asta cu picioarele dumneavoastră, gândiți-vă la Duhul vostru și gândiți-vă la sufletul vostru care este veșnic. Dumnezeu să ne ajute la aceasta pe toți. Amin. Vreau să cânt următoarea cântare. Am făcut-o acum câțiva ani cu prietenul meu din Sankt Petersburg și căutam cuvinte care să-mi redea starea mea din lăuntru. Spun, dacă asta este pentru mine, asta ce simt eu. Как здорово, что ты меня нашел. Scuzați că sunt doar în rusă, ați cântat și o cântare în română. Eu trăiesc în Rusia, de asta am o scuză. А я не знал, что я такая ценность. Я столько лет упрямо в пропасть шел, неся на поругание драгоценность. Ce am făcut această cântare, îmi place, este starea mea. Ce a făcut Dumnezeu cu mine. Упал теперь свободный.
Cuvântul lui Dumnezeu spune să ții sărbătoarea secerișului. În continuare avem o poezie despre seceriș. De fapt, sora Tatiana Talpă, care va interpreta poezia, ea spune că prin asta îmi arăt și eu mulțumirea față de Dumnezeu. Adică poezia este calea prin care îmi aștern mulțumirea în fața Lui. Acolo unde este Dumnezeu, nu pot fi lipsuri. Și în pofida anului secetos, Dumnezeu încă o dată ne arată dragostea sa, mila sa și îndurarea sa asupra noastră prin aceste frumoase roade. E ziua recolte bogate, zi când ne bucurăm din plin de darurile acestea toate și Domnului îi mulțumim. A semănat sămânță bună, sămânță plină de adevăr și nici un vânt, nici o furtună nu poate nimici de fel. De grijă El mereu ne poartă și nu ne lasă înfometați. Dar noi, ce facem ca răsplată? Cum mulțumim, prieteni dragi? Căci a venit semănătorul și holdele a semănat, dar oare când va strânge rodul, va fi rod binecuvântat? Aproape-i timpul când pe nori veni va semănătorul rodul să-și-l ia. O, Doamne, dă-ne har și înțelepciune, mulțumitori, să facem voia Ta. Amin. Această frumoasă sărbătoare este rezultatul unității bisericilor evanghelice din raionul Ștefan Moldă. Asta este ceea ce ei au pus cot la cot, umăr la umăr, împreună, ca să facă ceva pentru Dumnezeu. Dar la un moment dat, când bisericile se rugau, lucrau și planificau această sărbătoare, cineva a spus: vrem și noi să punem umărul, vrem și noi să vă dăm o mână de ajutor să fie o sărbătoare cât mai frumoasă. Deci invităm în scenă Ion Darmancea, cei care au încercat să vină alături de noi la această sărbătoare în pregătirea acestei sărbători. Este aici. Vă urcați aici sus, am vrea să ne spuneți ce v-a motivat ca să vă alăturați nouă. Bună ziua, bună seara, dragi frați și surori, prieteni, veniți în Casa de Cultură și astăzi este Casa Domnului, pentru că aici se găsește Cuvântul lui Dumnezeu. Fratele m-a întrebat să spun ce m-a motivat și am să spun ce v-a motivat. Și doresc ca toți, dacă doriți, pe de bunăvoie, să învățați fraza care eu o să o spun și să o folosiți în viața dumneavoastră. La noi, în partea cealaltă, se întreabă cum stai. Aici, la Moldoveni, când se întâlnește unul cu altul, se întreabă cum stai? Da? Cum mai ești? În limba noastră, eu am studiat în limba moldovenească. Am făcut eu o frază de mi-am auzit de la cineva și spun așa: mai bine decât merit, sunt salvat de ea, cineva a plătit pentru mine și eu nu merit. Și asta m-a motivat ca să fiu și eu participare în raionul Ștefan Vodă. Dumnezeu mi-a pus la inimă să fiu și eu, să am și eu ceva în Împărăția Cerului. Cum au cântat frații, surorile, corul, fratele are un talent excelent, pot să vă încurajez pe cei care nu puteți cânta. Când să ajungeți în cer, ca să fiți la un nivel cu El. Acum în cer să putem să avem toți talent, să putem să-L slăvim pe Dumnezeu, pentru că El merită. Noi nu merită. De ce eu nu vreau să iau mult loc, dar vreau să spun slavă Domnului, pentru că Dumnezeu are copiii Lui, Dumnezeu are vasele Lui care lucrează astăzi în via Lui. Eu să-i mulțumim lui fratele Pavel, familiei Lui, că s-a dedicat, s-a jertfit să schimbe într-un cartier unde nu este
casă de rugăciune, unde și-a dat viața lui ca să poată să scape pe oameni din iad. Mama mea este o mamă încă viață, are 85 de ani și plânge pentru cineva. Și îi spun, mamă, dar pentru ce plângi? Este mare, este în vârstă și a făcut hotărârea, ea nu-i hotărât. Și ne spune așa, dragă Neovaniușa, așa mă numește copilul mama, dacă era scapare sau era ieșire din ea, nu mă bucioam așa de mult. Și doresc să spun la toți, ieșire din iad nu mai este. Deci astăzi cât suntem pe drum, las că Dumnezeu să vorbească la fiecare în parte, să ne împăcăm cu El, să ajungem acolo unde El ne-a pregătit nou un loc. Încă o dată vreau să repet fraza mea, dacă mă întreabă cineva cum ești sau cum stai, mai bine decât merit, sunt salvat din iad, cineva a plătit pentru mine și eu nu merit. Slava Lui! Amin! Все это обилие этих плодов, я сразу понимаю, что мы находимся в осени. Правда? Это особый период, когда люди собирают плоды. И Бог завещал израильскому народу, чтобы наблюдал праздник жатвы. День благодарения – это особый день в жизни людей, чтобы они благодарили Бога. Но знаете, когда смотрю на плоды, я вижу и весну. Какие-то добрые руки посадили это семечко в землю, правда? А потом началось лето. И мы видим, как из этих ростков, из цветочков появляются плоды. Ну, а когда осень, тогда мы уже их собрали. И сегодня, друзья мои, хочется вам сказать, в нашей жизни то же самое происходит. Я когда смотрю на своих внучек, у нас 4 внучек и 1 внук, знаете, я вот вижу весну. Когда смотрю, как они расцветают, как они взрослеют, а когда на сыновей смотрю своих, их 4 у нас, я вижу лето, когда они имеют семьи, взрослые. Я, когда на них смотрю, я как мальчик. Но когда я оглядываюсь назад и вижу осень, смотрю на себя в зеркало и думаю про осень. Вот я зима. И тогда мы будем встречаться с нашим Создателем. Знаете, в духовной жизни то же самое. Я один из тех людей, который знал с детства Бога. В христианской семье родился. Но, знаете, христианство не передается по наследству. Надо иметь личную встречу с Богом. И у меня такая встреча была только через 38 лет. И вот тогда началась весна в моей жизни. Начались прорастать цветочки, листочки, потом зрелая жизнь. Ну, а Бог хочет, чтобы мы принесли плоды в своей жизни. И поэтому сегодня особый праздник. Я вам хочу сказать, когда в 90-м году я еще работал в филармонии, был директором национального оркестра «Флейраж», я преклонился перед великим всемогущим Богом. Это был особый день моей жизни. Вся жизнь поменялась на 180 градусов. И ценности, и приоритеты, к чему стремился десятилетия, знаете, карьеры, слава, деньги. Все стало ничем. Все в один день. Я понял, что моя жизнь 38 лет были бесцельно прожитые годы. И когда я смотрю сейчас на эти прожитые годы, думаю, Господи, почему я 38 лет не мог понять такой простой истины? Для чего Ты создал меня? И для чего Бог создал человека? Короткая жизнь. 70, при большей крепости 80 лет, да? И Бог хочет, чтобы мы научились здесь, знаете что? Любить друг друга. Это самый важный плод. Любить — это школа любви. Возлюби Господа Бога своего и ближнего своего, как самого себя. Вот, друзья мои, что мы должны научиться здесь. И если мы этому не научимся здесь, на земле, то мы никогда не будем иметь встречу с нашим Богом. Поэтому я хочу для вас играть такое музыкальное произведение, которое написал итальянский композитор Вивальди. Короткое время встретиться с нашим Творцом. Времена года. А я называю времена жизни.